Salutare! Astăzi vă arăta cum să legați plumbul în metoda Mureșului. Un plumb de 75, voi puteți să folosiți unul mai mic sau ceva mai greu dacă pescuiți la pești mari. No, hai să trecem direct la treabă. Băgați ața prin gaură. Ce folosiți? Dacă folosiți și vi greu, folosiți o croșetă, așa, faceți un nod overhand, așa, ceva normal, și îl împletiți. Ăsta e primul. La al doilea împletiți de 3 sau 2 ori. Am făcut nodul și mai facem încă un nod aici, la distanță de 50 de milimetri. Doi. Lingeți o leacă să lubrifiați și îl trageți. Iată, acum plumbul o să joace așa. Și acum legați aici și strângeți puneți tensiune pe linia principală. Și acum legați normal. 1, ăsta e de suport. Doi, 3 și legați de 7 ori. De așa. Și acum o să tăiem ce ne mai rămâne. Și așa va trebui să vă arate. E o metodă bună la pescuitul de sălbatic, plumbul. E bun. Și aici vă puneți înaintașul, monofilament, fluoro și textilă. Vă doresc fire întinse.